Grabs you by the wrist, directs you where to go. So make the best of this test and don't ask why. It's not a question but a lesson learned in time. It's something unpredictable, but in the end is right. I hope you had the time of your life. Tante Guri! Haha! Hi. Hi, Madi. I'm Dusan from Belgrade. Happy New Year and happy birthday to you. Bye. Hey Maddie, for your birthday I wish you the best. I know the weather is not so beautiful as you see, but I hope you can enjoy the Eiffel. You are always welcome in France when you will. Tanti auguri a te, tanti auguri a te, tanti auguri Madalina, tanti auguri a te. I wish you a happy birthday. Bye! La mulți ani, Maddie! Hey Maddie, hello! I wish you a happy birthday. I hope you enjoy your day and have fun. Bye! La mulți ani! Băi, și eu. Hei, Madi! La mulți ani! Păi știu ceva. Hei, Madi! Nu filma așa, filmează landscape. Sper că ne vedem Nu e bine. în filmare. Da. Și Vezi că filmezi invers. Nu contează. Cum să nu conteze că filmezi invers? O să fie bine, taci din gură. Pentru că acum facem așa. Acum facem așa. Da. Da. hei! Hello. Și tada! La mulți ani! La mulți ani, Madi! Gata, ajunge. De ce? Hai, mai zici ceva drăguț. Nu știu, eu nu le-am Să făcut fii de- fericită și și bucuroasă și iubită toate și să cele ți și se ia împlinească, degetul și taci din gură. să se împlinească totul Să-ți iasă metil oranj bine. Te pe pupăm. peste tot. Ah. Ei, și printre altele la mulți ani, Madi. A, da, ce? Deja îi ziceam? Nu, bine, nu-i zicem. Ce spune? Hai să spunem amândoi. Hei, Madi. Știm că este anul știucuta dublă, dar sperăm că Tot o la să... mulți ani, altceva nu știu să spunem. Da, că o să te amuzi. Și tot ce vrei să spui este la mulți ani și te pupăm. Asta este o perspectivă și asta este cealaltă perspectivă, vezi? Da, da. Uite acolo, te uiți acolo și acum te uiți aici. Nu, și acum te uiți aici, deci ai Nu, înțeles, nu, da? tot aici. Aici, pentru că eu sunt mai... Stai să vezi. That's all, folks. Congratulations, Maddie, or like we say it in Belgium, gelukkige verjaardag. E da play? Bine. Gata, frate. La mulți ani. Cumpleaños feliz, cumpleaños feliz, te deseamos, Madi, cumpleaños feliz, que tengas feliz cumpleaños, un beso. Hei Madi, la mulți ani! Te iubesc, sper să ai o zi awesome, ca tine. Și sper să plângi când vezi video ăsta, de fericire. Vreau să știi că oriunde aș fi, chiar dacă nu sunt fizic lângă tine, o să fiu mereu acolo. Și ești binevenită oriunde m-aș afla în lumea asta.
you're my person, you know that? The person who is getting older and wiser, or not. Și, pana mea, remember I love you, distrează-te, zâmbește și mișcă-ți curul cu a. Kiss. Grabs you by the wrist, directs you where to go. So make the best of this test and don't ask why.